Salut! Am ajuns. O să vă scriu acolo, în comentarii, ca câta parte este. Mai alte? Da, am aceasta pe copii. Am aceasta pentru altă. Am asta pentru mine. Și slime pentru copii. A dispărut, stați. Tocmai a dispărut slime-ul de aici, vă zic sincer. Sincer, vă zic. Când l-am luat era slime-ul aici. Când l-am luat era slime-ul aici. Deci, mă prefer că l-arunc. Uite, mă duc să-l arunc. Acum mă duc acolo. De unde l-am luat? Deci, eram cea mai bucuroasă când am văzut slime-ul ălea. Deci era în ălea și l-am luat și cu mâna. Și acum au dispărut. Ia uite. Uite. Uite, hai că șterg jocul. Descarc înapoi. Toca-boca. Las. Semnalul